Op, am pornit. Say my name, say my name. Mai dau și o mână la păcănea? Trebuia să facem o bilă, mă, Vlad. Ce să facem, mă? Vrei să nu mai jucăm LOL? Iar mi-am aprins sigara fix când a început meciul. Băi, Gabriele, cum? Mă, pe zi, mă, că să te ajut. Ce drept. Păi da, mă, dar te suport de când faci acolo. Nu faci nimic, de fapt. Treaba de suport este destul de grea, nu fi așa liniștit. Mamă, sper ce mă bate popii. Am plecat, poate luam XP-ul ăsta. Uite ce mișto e, după ce omoară broasca asta mare, să faci una micuță. Păi nu văzut cum apare. Văzui, mă, văzui. Vine o broască mică care se așează pe o șpercă. Șperca magnifică. Băi, căcatule, te-am dat-o. Ia, fă sona. Bă, ce range are asta, mă? Băi, sona, îți mai dau una. Aoleu, ce de ăsta. Mamă, dă mine. Mamă, nu farma. Mamă, căcaților, dați mine, nu farmați. De fapt, băi, ăsta e insimțimă. Și-a luat nasul la portare, fii atent. Ce tu bușește, mă, la asta aici, mă bate? Ce bușește, mă? Îmi bușește ceva la asta, bă. Aaaa! Skill-ul ăla, mă. Te-am văzut, fraiere. Da, să se facă stun-ul pe aia, dăm pe aia. Pe care vrei să dăm? Dăm pe sona? Da. Stai așa, oleacă. Fii atent, că eu îmi dau cu fleci cu de-alea. Așa de prima? Mamă. Da, nu mai dau nimic acum. Sau să nu-ți facă viață. Muri corchii. Ce dracu fac? Doamne! Au. Ce dă asta, mă? Deci tu ăsta, nu știu. Trebuie să joc neapărat sona. Nu fac cu afilia aia direct. Păi făcăcioasă mică. E bine. Bine, bun. Cum, foarte bine, nu bine. Mi-a făcut fentă. Vezi că vine exit. Te face bine să faci tu o fentă. Și n-ai flash, e? Nu. Oh, ai belit carcanete. Du-te, omoară-te. Pa! Vorbești. Păi da, bă, dar-i dă lui ăla. Nu cred că e medă. Vezi? Cred că nu mai executor îmi dă de vezi. 50 de ori. Full fist pe partea aia să lăsă pe sus, ca așa îi dădeam în joc flash. Flash, juc, cum dracu ești. E bine că nu ești mai rep de bază. Mamă, ce ți-o dă Gabi. Mi-e dă rău, bă. Ce nume are? Nokia. Fii atent că eu dă și lui misiune. Aoleu. Bă, decât am mai jucat lise. Era o vreme în care jucam mai mult chestii decât tot ce. Fura de aia acolo. Bă, Vlade, calmează-te. Bă, până nu-i dau un kill, nu mă potolesc, gata. M-am calmat. Și are școală dimineața, Diana? Diana? Da, bă, dar cât are înjoarea asta, mă, frate? Foarte mult. Păi nu e stabil dacă are foarte mult. Hai pe ei. Nu, tai. Stop, băi. Și eu.
N-am flash-ul să dau pe ei. Doar dacă le dai tu un flow ceva. Hai să plantez și eu un ward de aici. Am dat pe minioni aici, bă. O, fără, nu te oprește-te cu autoatacul tău tot. Mă! De unde mă atinge? Pe care ward? Pe care ward? Îmi pleca bine, pa. Doamne, nu suportez liniște. Vezi. Opa, scuze-mă. Ia, nu l-a bătut, mă, frate, mă. Dar ce-a căutat Așa? acolo? Ia să vă și tu, pe ce? Nu era de ajuns să fiu eu prost, vezi, mai fi și tu. Ce dracu? Hai mă că fac eu ulti și bate. Eu te pe unde vin eu, ești nebun. Aia care bagajele. Ăla e. Te vezi? Bun, mă. Da. 3-0, copii. Da. Oh, ce crită norocos. Eu mă uitam la teddy-bear-ul meu. Aaa, că viața a rămas. Ok. Resimulat. Of. Parcase dracu pe mine, Cristian. Dai. Nu te mai... Da, și... Așa. Dacă nu vreau. Mamă, ce scorul tare, Gabriel. Nu prea a fost eu. Să știi că nu mai sta pe lângă pereți, că-ți dă stun. Ia. Stai, fac, da. Dai pe aia care... Hai. Și eu nu bați, că avea unde. Mă bate, bă. Tu crezi că eu nu știu ce poate, n-am văzut? Te-ai văzut, da?
Uite, vezi? Acolo merge. Nu știu. 4-0. Eu uite mă, dracu, turetă, ce șmecherie. Lol, ce fără. Măcar voi să faceți ceva, că eu în plantus. Bine. Apăsai pe el. Uite, bă, vrei mă red? Da. Hai. Coxin e mort. Era. Azi e o zi din alea care nu fac nimic, fraților. Bă, da, nimic. Da, dracu, acum mor pentru el. Pleacă, dragă mine. El îmi ia redul, bă, te prinsești? Da, dracu. Sunt bun suport, mă, ce mai Așa, dracu, bă, ce mă enervează Xina asta. Aoleu, aoleu, bă. Aoleu, m-a stins. Yes. Aoleu, doamne, câte dame. Paladin, cum ziceam pe ăsta. Ia lasă-mă așa mai bine. Mamă, ce temă asta așa? Ia-l și pe ăla, hâmba. Să dau flash-ul. Nu. Bă, cred că se duc ăștia la Herald. Și? Da, bă. Aoleu. Și dă lui Poppy căcatul ăla. E, după ce că mă bate, e rău. Mamă. I-a dat Herald lui asta. Ah, Pe ce le ajutoră? Autom. Nu mai oprește pe asta. Măcar am cu unul mai mult farm decât ea. he. Bă, nu știu dacă ai observat, dar ai bine, uite, bătut și că aveai aici și tu uite pe unde cam pierde pe toate raidurile. Ce? Nu știu dacă observă, dar nu face absolut nimic pe meciul ăia, în meciul ăsta, Poppy. Decât își câștigă acolo topul, dar nici nu și-l câștigă. Poate să pușeze. SS. Pe nimic.
Bă, vine la voi. Vine pe bot. De fapt, toți vin pe bot. Păstrează stanul acolo, da. Nu ți-l da. Vine. Sau da, ți-l da cu tot. Nu avea rost să-mi propădesc, erau prea mulți. Și că am ținut-o eu acolo, bine. Oh, de ce apăsai pe rea? Am greșat. Bă, măcar mi-am câștigat lei, nu? Zic că mor de aici. Holy shit, ce-ți-a dat. Ce prost! Doamne! Niște. Șaisprezece, 16. Mă, 5-0. SS. Ai grijă, bă, corule, poate vine pe tine. Cine se vine că-s pe bot? Bă, gata, mă, hai că încep și eu să vin. La voi. Așa destul. Mi-am cazat cu dau ultimatul. N-am avut până Garen cu noi, mă. Unde ai fost, mă? Pare rău. Mi-a dat ăștia bătăiță. Bă, tu ce mai cauzăm pe aici? Îți făceam mie dacă aia fac dragul. Uite-mă, băieți. Ce fac? Fac Îți făceam dragul. mie dacă aia fac dragul. Bă, au făcut dragon și acum vin pe noi și ne omoară. Să dai puțin de mit. Stai și tu. Da, puteai cu fuga. Băga-mea și. Te pup. Bă, îl batem pe ăsta. A, pe ăla. Aură. Ăsta nu mai bate. Da, pe ăla. Și pe ăla. Și pe ăla. Hai mă, că și scăpar. Eu moart, că am fost de-abia prea un drag. O să duce ei prima. Da, drept. Stau așa, focus pe suport. Știu și mai îmi dă și Ignite-ul. Ce face ăsta? A făcut celul. Pam, pam. Ce-ți mult? Dar care e faza cu chestiile alea cu orchidul stau în baza? N-ai bagaje, când le are poate să-și dea dublu vol la foarte mare. Păi și apar așa. Ce face, mă? Uite, mi se pare. Ce e cu alea? Și când își dă dublu vol la foarte mare.
Dacă le ia, poate să-și dea dublu ăla și ăla apare odată la 15 minute. Păi dacă moare le mai are? Nu știu. Și poate să-și dea doar o dată sau cum? Ce zonă venită dublu. Hai o dăm puși miligram. Bă, hai bă. Nu l-așteptam pe porcii. Nu, hai să dăm hero. Hai că vine Excel. Băgăm aici. Băgăm aici. Nu știu ăla de popii. Dai cu orice. Nu te pasă. Pot să pușez tot. Cu cineva. N-aveam mult. N-am vorbit băieți, de ele am dat stand degeaba. Drău ce rezistă popieța asta. Nici bine, nici bine. Ți-am ferit toți. Aha, chiar. Ce-au zis pe ăla. Ia dracu asta, popii astea. Au ce să ucid pe asta. Poți să-ți dai TP pe bot? Pot, dar mai bine mă duc la Dragor. De bără, că dau și creepul singur. Vini. Bine, băiatul. Oh, Umor ăsta.
Crezi că senzor voi doi? Și-o popi. Nici nu se uită la voi. Își concură. Ce ai făcut și hai pe mine care e la bagaj. Opa, Bă, ce dracu bucurăți? a venit și viz. Bă, ce dracu bucurăți, bă? Muriați. Ce și voi? Cum să murim, mă, ce ai? Mi-a dat bătaie doar. Hai să nu ne luăm bătaie, erau mai multe kill-uri decât noi. Nu știu cum are Izrael la 11 cu 4, unde? Nu știu. Cum dracu are? Parcă ne câștigăm legea, nu? Da, dar habar n-am. Păi a avut, a plecat cu 4. Mai a făcut și niște kill-uri pe aici pe acolo. Au, au. Au, ce ne luăm. Ce ne luăm. Da, bine. Dai cu fuga. Bă, încerc, dar nu prea pot. Că știți. Fă-ți, ai flash. Ai flash. Veni. Oh, ce dracu faci, mă, acolo? Uite-am de. Țipă, țipă. Mă, lasă-mă morți. Te-a dat ignite-ul, e? Bă, topul meu prețios. Mamă, că fără popii aia sunt căcate, știi? Ce damage am când dau un turret. Hai de mine. Până am venit eu. Și ăștia tot au mai multe kill-uri decât noi. What the fuck? Ce-au dat bătaie? Și toate ce nu moară ăștia, nu sunt stare să facă nimic. Nu ne dă drumul turete. Păi ești prost, au mai multe kill-uri decât noi și nu ne dă drumul turete. Nu vor, nu. Cred că nu lasă să spun și eu. Ce dracu au mai multe cu câteva? Da, Hai de mine. Ce porc. nu vă speriați, e porcul nostru. Da. Dacă se nervau ăștia. Ori se nervează, gata. Rip.
Cred că ne pușează botul de astea aici. Ce tâmpii sunt? Hai, mă pușează clip încă și vrea GG. Cum am murit, mă? Este un am murit. Silver 4. Gata, mă, Silver 4, băi băieți. Aoleu. Gj.